Urmează cursa de 400 de metri. Întâi fete, start. Start, să dau start. Așa, Olimpiada, Rade, Ene, Maria, Lucia, Așa, Lucia, foarte bine. Să-l urmărim pe cele din față. Conduce Cezara. Da, Cezara Doriana conduce. Așa, Cezara, bravo, bravo! Urmată de Ene Maria și Radu Olimpiada. Așa, să-l urmărim. Iată, pe cea care câștigă cursa la general, oricum la categoria prima, celelalte concurențe sunt la alte categorii. Și Lucia mai are un tur de străbătut, de parcurs. Așa, Lucia. Cezara, tu mai termină. 1.38. 1.39.18. Urmată de Ene Maria aproape. Și Radu Olimpiada. Nu la toate, la anumite probe. 60 de metri, nu toate seriile, o parte din serii, da. Am filmat, dar nu mai știu câte. Oricum, eu pun pe Facebook filmările. Se pun pe Facebook. Valeriu Bobocescu. Valeriu Bobocescu. Acolo pe Facebook mă găsesc la bine. O să dureze câteva zile până le descarc. Hai, Luci!